Așa, poate fac un mic unpacking, că mi-a făcut Emagu un mic cadou când am cumpărat-o ceva de la ei. Mi-a dat un voucher și din el mi-am luat și eu un gamepad. Aveam urgentă nevoie, dar nu prea aveam ce altceva să-mi iau și mi expira voucher, așa că am zis hai să iau un ăsta și am zis hai să-i fac un unpacking, că n-am mai făcut de mult. Mă răcoresc acum că e canicul afară. Aceasta e cutia. E un gamepad la un preț decent, chiar foarte decent și unul bun dintre asta, că restul la prețuri mai mici erau destul de nașpa. Hai să îi pun un pic pauză să scot. Asta e. Am golit cutia. Are un manual foarte simplu și sincer nu văd o problemă, că nu ar trebui să fie complex, că nu-i faci cine știe ce, nu e de configurat mare chestie aici. Este un, apropo că nici n-am zis modelul, Iula îi spune, ăsta nu scrie codul pe el, mă rog, îl pun în titlu. Și să cred că era garanție și ăsta e el însuși. Deci eu n-am jucat de mult de astea, n-am mai folosit. În general cu tastatura și mouse-ul tot ce joc, așa m-am obișnuit mai ales la shooter-uri. Că eu joc numai jocuri open source, pentru cine nu știe, gen Xonotic, The Dark Mud. Cine nu a auzit de ele, le recomand că... Așa, și n-am încercat cu gamepad, am unul de acum 15 ani. Și ce să zic, îi fac așa un mic, că nu-l conectez acum. Este pe USB de sigur. Aici ai pentru mod, dacă să fie pe D-input sau X-input. X-input e cel mai nou, am înțeles. D-input e interfața veche. Să văd cum îl recunoaște Linux-ul pe Manjaro KDE. Sper să-l recunoască bine. Și ce să zic, eu nu-l conectez acum. Știu că asta se luminează, nu știu exact ce reprezintă fiecare LED. Ai două stick-uri de asta, una cu de asta și ce să zic, îmi place, butoanele se simt bine, materialul se simte bine, deci pot spune cel puțin că se simte foarte de calitate. Deci de calitate se simte, am impresia că e produs de calitate, adică pot să spun. Și altceva, ce să zic, foarte frumos, să văd cum merge, din ce vă până acum recomand. O să vedem mai pe timp. Un gamepad foarte frumos la un preț bun, deci pentru prețul mai ales la care mi l-a dat, super.